Bine v-am găsit din nou, dragilor! Astăzi vă propun o foarte simpatică rețetă de eclere, și anume eclere lebădă. Arată complicat? O să vedeți că nu e. Ingrediente: 350 de grame de lapte gras, 125 de grame de unt 82% grăsime, 5 grame de sare, 15 grame de zahăr, 200 de grame de făină, aproximativ 6 ouă mărimea M, 800 de grame de frișcă 35% grăsime rece, 80 de grame de zahăr pudră, 200 de grame de ciocolată cu 45% cacao, 40 de grame de zahăr normal, 50 de grame de unt 82% grăsime și 100 de grame de lapte. Preîncălzim cuptorul la 220 de grade Celsius. Punem laptele într-o crăticioară împreună cu untul, sarea și cele 15 grame de zahăr. Le aducem la fierbere. Când dă în foc, punem toată făina odată și amestecăm până ce aluatul este omogen și se adună într-o bilă. Transferăm acest aluat într-un castron încăpător și îl lăsăm 5-10 minute să se răcească. După ce s-a răcit, încorporăm ouăle. La eclere, cantitatea de ouă necesară e în funcție de cât cere aluatul. Voi pune pentru un început 5, pentru că știu că asta e cantitatea minimă care îmi trebuie. Mixez. Pot să-mi dau seama că mai trebuie ou, pentru că aluatul e foarte viscos și mixerul se descurcă destul de greu cu el. O să mai pun un ou întreg, dar voi posibil să aveți nevoie doar de jumătate sau chiar deloc. Acum e perfect. Aluatul este suficient de moale ca să iasă ușor din poș, dar suficient de ferm ca să păstreze dârele făcute de mixer. Așa trebuie să fie. Ca să dau formă eclerelor, voi folosi un poș cu dui mare în formă de stea și un poș cu dui foarte mic rotund. Dacă nu aveți, puteți folosi și pungi din plastic rezistent tăiate la un colț. Punem cam 3 sferturi de aluat în poșul mare și un sfert în poșul mic. Eu n-am aproximat bine, am pus cam mult în poșul mic, voi puneți mai puțin. Ca să facem gâtul lebedelor, ne pregătim o hârtie de copt pe care desenăm cu creionul 15 bucăți de cifra 2. Apoi întoarcem hârtia pe dos, că altfel se imprimă creionul pe aluat. Hârtia nu trebuie să se miște cât lucrăm, așa că folosim puțină cocă la fiecare colț ca să o lipim de tavă. Folosind poșul cu dui mic rotund, urmăm conturul creionat. Încercați să faceți dâre potrivit de groase și uniforme. În părțile unde le faceți mai subțiri se pot rupe. Dacă nu ne iese forma exact cum trebuie, putem să o mai dregem și cu degetele înmuiate în apă, nu e grav. Acum, unde începe cifra 2, întruchipăm capul lebedei, care e foarte ușor de făcut. Doar desenăm o virgulă cu poșul, așa cum vă arăt eu. Cu poșul mare vom începe să facem corpul lebedelor. Apăsăm constant ca să facem un guguloi rotund și când e suficient de mare, tragem poșul în jos ca să obținem o formă de lacrimă. Deci facem un guguloi
apoi tragem în jos. Guguloi și tragem în jos. Din acest aluat puteți să faceți și eclere normale sau biluțe mici și rotunde pentru profiterol. Dăm la cuptor. Corpurile de lebede se coc la 220 de grade Celsius timp de 5 minute, apoi se reduce temperatura la 190 de grade Celsius și se continuă coacerea timp de 25-30 de minute sau până ce capătă o culoare aurie uniformă. Se coace câte o tavă pe rând și nu deschidem ușa până aproape de final. Ca să verificăm dacă sunt gata, înșfăcăm un ecler din cuptor și îl punem pe masă. Dacă într-un minut nu se lasă și își păstrează forma, sunt gata. Altfel, mai trebuie lăsate. Așa arată minunățiile mele. Veți obține 2 tăvi și cam 15-16 bucăți. Știu că multe persoane obișnuiesc să le înțepe pe lateral când le scot din cuptor, pe motiv că trebuie să iasă aburul. Eu n-am făcut asta niciodată, voi puteți face dacă vreți. Capetele de lebădă se coc aproximativ 12 minute la 180 de grade Celsius sau până ce devin aurii și crocante. Așa arată. Le lăsăm pe toate să se răcească. Cât timp coacem eclerele, avem timp să batem frișca. Ea trebuie să fie cât mai grasă și foarte rece ca să se bată bine. Mixăm până se îngroașă puțin. Punem zahărul. Apoi continuăm mixarea. Imediat ce vedem că își păstrează dârele făcute de mixer, ne oprim. Frișca naturală se taie foarte repede când e mixată prea mult. O transfer și pe ea într-un poș. Eu fac și o cremă de ciocolată pentru baza eclerelor, dar e complet opțională. Puteți face lebede doar cu frișcă sau puteți înlocui cu o cremă de vanilie. Încălzesc 100 de ml de lapte cu 40 de grame de zahăr. Când ajunge la fierbere, pun ciocolata, opresc focul și adaug și untul. Amestec bine până la omogenizare. Apoi o să dau la frigider ca să se întărească. Când avem totul gata, ne apucăm să montăm prăjitura. Luăm un corp de lebădă și îl tăiem în două pe orizontală, dar aproape de bază. Partea bombată de deasupra o tăiem pe jumătate, astfel încât să obținem 2 aripioare. În baza de ecleră rămasă, puneți crema de ciocolată dacă doriți. Apoi acoperim cu frișcă din belșug. Decorăm aripioarele cu puțin zahăr pudră. Punem aripile pe laterale. Aplicăm și gâtul de lebădă. Și gata! Simpatice și delicioase! Soțul meu a mâncat deja 4 până acum. Chiar sper să le încercați. Cu siguranță o să vă impresionați musafirii și familia cu ele, iar dacă aveți nevoie de vreo extra informație, lăsați-mi un comentariu și vă răspund cu mare drag. Pupici mulți! Numai bine!